Salutare, dragi prieteni! Mergem la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Zelenski spune: ne așteptăm la o reacție serioasă din partea SUA și Europa la sutele de Shahed, de drone Shahed, lansate de către ruși în fiecare noapte. Președintele Volodymyr Zelenski le cere partenerilor să ia un răspuns serios la bombardamentele persistente ale Rusiei, care subminează eforturile internaționale de a pune capăt războiului. Aseară au fost 172 de drone de atac, mai mult de 100, acestea sunt drone Shahed. De fapt, în fiecare zi, acum există astfel de lovituri de drone la scară largă, de asemenea amenințări cu rachete balistice. Partenerii ar trebui să înțeleagă că aceste lovituri rusești lovesc nu doar asupra poporului nostru, ci și asupra tuturor eforturilor internaționale la diplomație cu care Rusia ar vrea să pună capăt războiului. Mă rog, aici ai o traducere: nu pune capăt războiului. Este imposibil să ignori sute de Shahed în fiecare noapte. Ne așteptăm la o reacție serioasă. Lucrăm pentru o reacție. Este foarte necesară o reacție puternică și, în primul rând, din America, Europa și toți cei din lume care au pariat pe diplomație. Rusia trebuie forțată la pace și numai constrângerea va funcționa. Propunerea americană de încetare a focului necondiționat a fost pe masă de prea mult timp, fără un răspuns adecvat din partea Rusiei. Asta spune multe. Ar putea exista deja o încetare a focului dacă ar exista o presiune reală asupra Rusiei. Și Zelenski a mai mulțumit partenerilor care promovează noi decizii de sancțiuni împotriva Federației Rusei. El a mai relatat că a vorbit cu comandantul șef al forțelor armate ucrainene, Oleksandr Syrskyi, despre situația de pe front, precum și în acele zone în care forțele ucrainene operează pe teritoriul Rusiei. Menținem activitate care nu permite ocupantului, a rușilor, să intre pe teritoriul regiunii Sumă, precum și în regiunea Kharkiv. Mulțumesc tuturor unităților noastre pentru statornicia lor, toate din regiunea Kursk până în direcțiile de sud, a spus președintele Zelenski. Administrația Trump concediază personalul Institutului pentru Păci. Administrația președintelui american Donald Trump a concediat personalul Institutului pentru Pace al Statelor Unite după ce a înlăturat mai întâi conducerea organizației. Concedieri masive vin ca partea unei inițiative a miliardarului Elon Musk, care conduce noul Departament pentru Eficiență Guvernamentală. The Washington Post spune, citând angajați care au vorbit sub condiția anonimatului de teama unor represalii din partea administrației Trump, că oficialii acestei organizații au fost disponibilizați între 200 și 300 de persoane, aproape întreg personal de la sediul institutului. Unii dintre lucrătorii disponibilizați, unora li s-a oferit indemnizație de concediere și o lună suplimentară de asigurare de sănătate în schimbul renunțării la dreptul de a acționa în judecată. Dacă refuză, vor pierde toate beneficiile. Administrația Trump a concediat personalul de la Institutul pentru Pace al Statelor Unite vineri seara, la mai puțin de 2 săptămâni, după ce l-a revocat forțat pe președintele organizației finanțate de către Congres și l-a înlocuit cu un agent al US Dodge, care este organizația din subordinea lui Elon Musk, un serviciu care urmărește să restrângă guvernul. Președintele Donald Trump i-a acordat lui Musk, cel mai bogat om din lume, puteri uriașe de a reduce cheltuielile federale și de a concedia zeci de mii de lucrători guvernamentali, mișcări care sunt acum contestate în cel puțin 10 cauze judecătorești. Liderii organizației au încercat inițial să-i convingă pe reprezentanții Dodge că, în calitate de organizație non-profit înregistrată, personalul și programele lor erau imune la campania de eliminare a lui Elon Musk. Organizația și membrii Consiliului de Conducere înlăturați au intentat un proces împotriva Dodge, Trump și administrația sa, argumentând că ramura executivă nu are autoritatea de a concedia conducerea și personalul organizației, deoarece aceasta a fost creată de către legislativ. Procesul vizează și confiscarea clădirii sediului institutului, care este proprietate privată. Cazul este programat să fie audiat în aprilie, audierile fiind programate pentru sfârșitul acestei luni.
E-mail-urile de concediere erau pline de erori, numele angajaților erau greșite, luna aprilie și chiar numele institutului au fost scrise greșite, un semn revelator al naturii pripite și întâmplătoare a operațiunii, a spus un angajat concediat. Institutul are aproximativ 600 de angajați în birouri din întreaga lume. Este implicat în negocieri de pace și ajută țările și regiunile afectate de război să implementeze acordul de pace și să se redreseze, inclusiv în Filipine, Africa subsahariană și Ucraina. Bloomberg spune în momentul de față că, Kievul consideră că Statele Unite ale Americii este deschisă la modificări în proiectul de acord privind resursele subsolului. Potrivit Bloomberg, în timpul unui apel video între oficiali ucraineni și reprezentanți SUA de vineri, aceștia din urmă nu au ridicat obiecții față de preocupările Kievului cu privire la proiectul de acord asupra mineralelor, ceea ce ar putea indica deschiderea Washingtonului pentru a discuta modificările aduse proiectului. Proiectul era de o imbecilitate, de o nesimțire maximă din partea Statelor Unite ale Americii și practic li se lua tot ucrainenilor, mai rău decât în cea mai neagră perioada colonialismului britanic sau francez, și nu li se oferea nimic în schimb, nicio garanție de securitate, absolut nimic, le se lua totul și nu se dădea nimic. Și acum spun că, ok, sunt un pic și ei, americanii, sunt deschiși la această renegociere. Potrivit unei surse Bloomberg, Ucraina va cere SUA să facă modificări noului acord economic propus de administrația Trump, în special să promită că va crește investițiile americane. Potrivit agenției, oficialii ucraineni au susținut vineri un apel video cu omologii lor americani, în special avocați, pentru a obține clarificări cu privire la cel mai recent proiect de acord. Americanii nu s-au opus îngrijorărilor exprimate de Kiev, în special cu privire la potențialul conflict al acordului cu obiectivele de aderare a Ucrainei la UE, a spus Bloomberg. Acest lucru indică faptul că Washingtonul ar putea fi deschis să discute despre schimbări, consideră Bloomberg. Și știm foarte bine ce s-a întâmplat înainte. Trecem acum foarte repede la ziua 1131 a războiului din Ucraina și aici avem, așa cum se văd, pierderile rusești la data de 30 martie. Rușii au pierdut 1510 soldați, 14 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă, 56 de piese de artilerie și 2 lansatoare de rachete în ultimele 24 de ore. Și avem aici lista cu pierderile rusești, atât în ultimele 24 de ore, în paranteză, cât și lista cu pierderile de la începutul invaziei. Iată ce spune Donald Krasnov Trump. Vom primi Groenlanda în timp ce Danemarca intensifică, Trump spune acest lucru, în timp ce Danemarca intensifică apărarea arctică. Președintele Trump și-a dublat intențiile de a achiziționa Groenlanda pentru SUA într-un interviu pentru NBC News pe 29 martie, adică ieri. Vom primi Groenlanda, da, 100%, a spus Trump. Comentariile vin la o zi după ce vicepreședintele SUA, J.D. Vance, a făcut o vizită controversată în Groenlanda, un teritoriu autonom al Danemarcei. În declarații adresate militarilor de la baza militară americană, Vance a criticat administrația daneză a insulei arctice și a sugerat că Groenlanda ar fi mai în siguranță sub Statele Unite ale Americii. Numai că, nenicule, Statele Unite ale Americii nu dețin acest teritoriu, este al Danemarcei. Și Danemarca face parte din Uniunea Europeană. Ce o să faci? O să ataci Uniunea Europeană? Eu cred că în momentul 2 Taiwanul va fi atacat de către China. Și tu o să o să distrugi tot Imperiul American. Pentru că veți pierde. Nu te poți pune și cu Uniunea Europeană și cu China în același moment. Iar rușii abia așteaptă să pună lăbuța pe Alaska. Nu o să mai rămână nici penele din Statele Unite ale Americii. Credeți-mă, pentru că tot acest mare imperiu se baza pe Europa. Când ați ostilizat deja Europa, ați căzut în cap. Bun.
Prim-ministru danez Mette Frederiksen a spus că remarcile lui Vance, hai să folosim și noi în loc de, să zicem, Trump și Vance, nu sunt exacte. Vorbind pentru NBC News, Trump a continuat spunând că o preluare militară americană a Groenlandei nu este exclusă. Există o posibilitate bună să o facem prin forță militară, a spus Trump, dar a adăugat că nu scot nimic de pe masă. Deci, nenorocitul ăsta de Trump amenință Uniunea Europeană cu războiul. Așa cum vă spuneam, nu o să le meargă. Deci, odată că Statele Unite ale Americii, populația din Statele Unite ale Americii, americanii nu o să accepte acest lucru și o să-i se întoarcă în cap, iar dacă va face acest lucru, a prăbușit tot Imperiul American în secunda numărul 2. Acela va fi începutul sfârșitului pentru America. Când a fost întrebat ce mesaj ar trimite anexarea Groenlandei Rusiei, care ocupă ilegal pământuri ucrainene din 2014, Trump a spus că nu este o preocupare. Bineînțeles că nu este, că omul ăsta nu recunoaște că este asemenea lui Putin. Un criminal de război care este Putin, ăsta încă nu e criminal de război, că nu a pornit niciun război, dar acolo va ajunge să fie considerat. Așa va fi considerat de istorie dacă va invada Groenlanda. Nu mă gândesc cu adevărat la asta, nu-mi pasă. Groenlanda este un subiect foarte separat, foarte diferit. Este pacea internațională, este securitatea și puterea internațională, a spus el. Aveți nave care navighează în afara Groenlandei, din Rusia, din China și din multe alte locuri și nu vom permite să se întâmple lucruri care se vor întâmpla, care vor răni lumea sau Statele Unite. Bă, imbecilule, Trump, imbecilule, ai bază americană în Groenlanda, nici Rusia, nici China nu au bază acolo. Deci în momentul de față cred că voi vă riscați și baza aceea americană care aveți acolo. S-ar putea să primiți un șut în fund în curând de la guvernul danez și să zică, bă, noi nu mai vrem bază aici, hai, pașli. Și Statele Unite ale Americii nu o să atace Groenlanda, veți vedea, că n-au cum. Nu că n-au cum fizic, nu le permite opinia publică din Statele Unite ale Americii, n-ar înghiți așa ceva. Pentru că dacă ar înghiți, America se duce în cap. Și oamenii de acolo știu treaba asta. De asemenea, pe 29 martie, Trump a anunțat că SUA vor achiziționa nave de spărgători de gheață din Finlanda. Deci, imbecil, omul. Imbecil, de ce imbecil? Deci Finlanda se înțelege foarte bine cu Danemarca. Bun. În urma unei vizite neoficiale cu președintele finlandez Alexander Stubb la reședința sa din Mar-a-Lago, Florida, acesta spune că spărgătoarele de gheață sunt esențiale pentru planurile lui de a extinde influența SUA în regiunea arctică. Groenlanda găzduiește atât baze militare daneze cât și americane, precum și vaste teritorii în care sunt bogății minerale. Danemarca, stat membru NATO și aliat tradițional al SUA, s-a angajat să mărească cheltuielile pentru apărare în Arctica, ca răspuns la amenințările din partea Rusiei și la retorica îngrijorătoare a lui Trump. Este adevărat că securitatea din Arctica trebuie să primească o prioritate mai mare, a scris Frederiksen pe rețelele de socializare în urma vizitei lui Vance în Groenlanda. De aceea Danemarca își întărește acum eforturile cu mai multă supraveghere, nave arctice noi, drone cu rază lungă de acțiune și capacitate de sateliți. Groenlanda face parte din NATO, motiv pentru care NATO trebuie să-și sporească semnificativ prezența în Arctica. Danemarca este pregătită să coopereze cu SUA, a spus Frederiksen, adăugând că cooperarea lor trebuie să se bazeze pe regulile internaționale de joc necesare. Da, mi se pare că acest Donald Krasnov Trump este un mare prostovan, un prostalău care o să distrugă Statele Unite ale Americii, veți vedea. Și asta nu e un motiv de bucurie, ăsta e un motiv de îngrijorare. Nu poți avea încredere în ruși. Planurile europene de menținere a păcii din Ucraina se confruntă cu un obstacol evident. Declarațiile puternice făcute după un summit al liderilor europeni de la Paris pe 27 martie au demonstrat două lucruri. Franța și Marea Britanie sunt hotărâte să trimită trupe de menținere a păcii în Ucraina, dar planurile sunt în prezent ostatice capriciilor Kremlinului. Nu poți avea încredere în ruși mai mult decât îi poți
arunca astăzi, iar acesta va fi cu adevărat blocajul în procesul de negociere pentru toate părțile, a declarat pentru Kyiv Independent dr. Jan Garner, profesor asistent în studii totalitare la Institutul Pilecki din Polonia. În fața unei retrageri a SUA, mai multe țări europene au avansat cu planurile de a trimite trupe în Ucraina ca parte a unei forțe de reasigurare în cazul încetării focului cu Rusia, a anunțat președintele francez Emmanuel Macron la summitul de la Paris. Orice forță potențială desfășurată ar fi o forță menită să descurajeze pentru a transmite acel mesaj președintelui Putin că acesta este un acord care va fi apărat, a adăugat premierul britanic Keir Starmer. Dar în același timp, Starmer a recunoscut obstacolul evident în calea a ceea ce este necesar pentru a pune planul în acțiune, un adevărat acord de pace. Am convenit astăzi aici la Paris că este clar că rușii obstrucționează. Ei joacă jocuri și se joacă cu timpul, trag de timp, a spus acesta. Și acum discutăm despre hărțile fronturilor oferite de către Deep State, analiștii de la Deep State, și vom începe cu sudul Ucrainei, să vedem dacă au existat modificări de fronturi. Așa cum se poate observa, nu au existat modificări de fronturi esențiale. Acum mergem către Pokrovsk, în zona Pokrovskului, să vedem dacă în această zonă, da, așa cum se poate observa în acest tabel, vorbim despre un avans de, hai să zicem, 1 kilometru pe câteva sute de metri pătrați. Deci 1 kilometru pe câteva sute sunt câteva sute de metri pătrați, un avans nesemnificativ în centrul regiunii Pokrovsk. Mai departe, dacă verificăm această hartă, vedem că nici în Toretsk nu au fost schimbări ale frontului, schimbări ale destinațiilor. În zona Ceasoviar la fel, frontul rămâne destul de stabil și vedem că nici în zona de nord nu există modificări esențiale ale fronturilor și atunci mergem către ce ne interesează pe noi foarte tare, dacă ucrainenii au reușit să mențină frontul în zona Kursk. Și aici vedem foarte bine că au mai pierdut între timp niște, așa cum se vede, niște teritorii la nord și la sud de Suja, da? Zona aceasta și aici zona aceasta. Continuăm cu evaluarea campaniei ofensive rusești din 29 martie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Principalele știri din această oferite de analiștii acestui think tank american. Oficialii ucraineni și americani continuă să negocieze condițiile de încetare temporară a focului pentru operațiunile din Marea Neagră și loviturile din infrastructura energetică, indicând că încetarea focului nu este încă pe deplin codificată. Kremlinul pare să folosească negocierile de încetare a focului de la Marea Neagră cu Statele Unite ale Americii pentru a testa măsura în care Rusia poate extrage concesii din Occident, deoarece implementarea unui armistițiu maritim nu ar necesita nicio scutire de sancțiuni. Aliații europeni continuă să ofere sprijin financiar și material Ucrainei și au convenit să extindă schimbul de informații cu Ucraina. Se pare că forțele ruse sunt gata să intensifice operațiunile ofensive în mai multe zone ale frontului în primăvara și vara anului 2025, în speranța de a influența negocierile de încetare a focului și de pace în curs, pentru o pace cât mai favorabilă pentru ruși. Nu-i așa? Rusia continuă să țintească infrastructura civilă din Ucraina pe fondul unor informații despre schimbări și tactici de lovituri rusești mai letale.
Se pare că forțele ruse folosesc drone cu rază lungă de acțiune mai avansate, complicând operațiunile de apărare aeriană ucraineană și permițând mai multor drone să pătrundă în umbrela de apărare aeriană a Ucrainei. Zelenski a ordonat Ministerului Apărării ucrainean și statului major al Ucrainei să stabilească un lanț nou de comandă al aviației în cadrul statului major al Ucrainei și să efectueze o reformă pe scară largă a managementului aviației pentru consolidarea capacităților aeriene ale Ucrainei. Și avem aici hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Vedem foarte bine, aici este Kurskul, unde ucrainenii s-au retras din aproape întreg teritoriul pe care îl dețineau. Belgorod, în Belgorod în continuare ucrainenii au rămas înrădăcinați. Și aici avem foarte interesantă știrea de ieri pe care v-am dat-o, potrivit căreia statul major ucrainean a raportat pe 28 martie că forțele ucrainene au lovit un punct de control rusesc de-a lungul graniței internaționale pe lângă Sluvchovsk, regiunea Briansk, pe 27 martie, ucigând între 15 și 40 de angajați ruși și distrugând infrastructura și echipamentul militar pe care forțele ruse le foloseau pentru a sprijini loviturile cu drone asupra obiectivelor civile din regiunea Sumă. Zona Harkivului, aici avem zona Luganskului, Kupiansku, aici este Donetsk, regiunea Donetsk, cu confruntările de acolo, Toretsk, așa cum se vede în imagine. Ajungem și la Pokrovsk. Și, bineînțeles, hărțile zone mai stabile, între care Zaporojie și Herson. Și cu această ultimă informație doresc să închei acest material. Iar dacă ați găsit informații utile în videoclip, nu ezitați să dați like, share și să vă abonați la canalul Animatora, cei care încă nu sunteți abonați. Mulțumesc mult!